Salut! Eu sunt Ruben și tu ești pe canalul Grădina pentru Toți. În acest episod o să vă prezint cel mai bun sos de tomate tip italian. Nu am cum să nu prezint această rețetă și să împărtășesc acest sos minunat pe care poți să-l faci cu roșii de la tine din grădină. Este sosul nostru preferat, îl folosim tot anul, este foarte bun pe pizza, este foarte bun pe paste, este foarte bun în mâncăruri, deci incredibil de bun. Și în acest context am zis că dacă tot avem acum roșii de cules, haideți să vă și prezint rețeta în timp ce punem acest sos de roșii. Am zis că dacă tot facem o rețetă italiană de sos de roșii, mi-au și shortsul meu cu cucina italiana, chef, ca să ne echipăm corespunzător. Cel mai bun tip de tomată pentru sos este acest gen de tomată, care este așa cu o formă mai țuguiată. Acesta este soiul Amish Paste, este un soi mai deosebit. Este foarte asemănător cu soiul San Marzano. San Marzano este mult mai cunoscut la noi în țară și sunt aproape identice. Genul ăsta de roșie este foarte pulpoasă și acest gen de roșie, neavând foarte mult suc și având foarte multă pulpă, este mai bună pentru sos de roșii. Nu este așa de bună pentru bulion, dar pentru sos este perfectă. Vom folosi în principal acest gen de tomate, dar vom băga toate tomatele pe care le avem acum de cules, nu contează soiul lor. Dar în principal acest tip de tomată ar fi mai bun pentru sos. În prima fază spălăm roșiile. Cum am zis, nu folosim un singur tip de roșii. Acestea ar fi cele mai utile pentru sos, fiindcă sunt foarte pulpoase. Astea gen San Marzano. Sunt foarte bune. Puteți să cultivați cât mai multe din acestea dacă vreți sos de tomate. Dar merg de fapt oricare roșii. Uitați și din acestea de bulion mai mari. Și inimă de bou și inclusiv sherry, roșii sau galbene. Deci merg absolut orice tip de roșii, atât timp cât ele sunt coapte. După ce am spălat roșiile, le punem într-o oală cu apă care fierbe și ideea e că să le lăsăm 5 minute să fiarbă sub capac. Nu mai mult, nu-i nevoie. În felul ăsta, prin fierbere, o să vedeți imediat, pielița tomatei va crăpa și sucul, sau mă rog, nu sucul, lichidul care nu-i parte din pulpă, va rămâne în apă, se va scurge și va rămâne numai pulpa aia zemoasă, gustoasă. După 5 minute de fiert, roșiile sunt pregătite, vedeți, pielița a crăpat și se vede pulpa. Un semn este că toate s-au ridicat la suprafață și plutesc în apă. Asta e semnul că ele trebuie luate deja din apă. Acum sunt mult mai moi și ele pierd acum din lichidul în exces și rămâne numai pulpa suculentă pentru a fi stors sucul de pe pulpă imediat. Tot lichidul în exces pe care îl vedeți aici s-a scurs, rămânând numai pulpa din roșie. În felul ăsta economisim foarte mult timp cu fierberea. Pentru că dacă lăsam tot lichidul ăsta în exces în roșie și o storceam, ca să ajungem la textura de sos, trebuia să fierbem foarte mult roșiile, sau mă rog, sucul de roșii ca să ajungă la textura de sos. Așa, tot lichidul în exces s-a scurs, rămânând doar pulpa de la roșii pe care chiar acum o să o stoarcem.
pulpa. Uitați aici cât lichid în exces. Tot asta nu a existat înainte să punem roșiile după ce au fiert. Asta tot lichidul ăsta a ieșit din roșii. Dați seama cât suc era în exces, cât lichid era în exces. Am reușit să punem pe foc sosul de tomate. Vedeți ce fain e, ce gros e deja, deși numai ce l-am pus pe foc. Datorită faptului că acel lichid în plus a fost eliminat, la stoarcerea roșilor, de fapt am stors pulpă pe care am adăugat-o aici la fiert. Ce trebuie să facem este ca să adăugăm condimente. Odată ce sosul a început să fiarbă și vedeți că deja se văd semnele fierberii, trebuie să punem condimente. Adică condimente, să punem sare, o să punem și niște busuioc și eventual zahăr după gust. Dar asta rămâne de văzut. Între timp, eu m-am dus până în grădină să culeg busuioc. Busuiocul este foarte important în această rețetă, deoarece dă sosului nostru de tomate acel gust autentic italian. Busuiocul și tomatele sunt foarte buni prieteni și sunt gusturi complementare. Punem la 30 de litri de sos, punem 2 linguri de sare din asta grunjoasă pentru murături fără iod. Și învârtim bine. Cam atâta este nevoie deocamdată. Nu cred că o să mai punem, fiindcă nu-i bine să pui nici foarte multă sare. E bine ca sosul să fie dulceag. Venim cu câteva frunze de busuioc și le adăugăm aici. O să adăugăm și în sticlele în care o să punem busuiocul peste arnă, dar lăsăm și câteva frunze aici să fiarbă. Busuiocul este cel mai bun prieten al tomatelor. Sunt niște gusturi complementare, busuiocul și gustul de tomată. Și cei mai mulți știu că busuiocul este folosit foarte mult în bucătăria italiană și dă acel gust de sos italienesc. Nu mai mult de 7-8 frunze de busuioc aici, ca să fiarbă un pic cu sosul. Restul punem câte o frunză, aproximativ, poate jumătate de frunză, fiindcă frunzele sunt mari la soiul ăsta genovez de busuioc. Apropo, ăsta e soiul genovez de busuioc. Dacă vreți să cultivați în grădină, noi în fiecare an punem soi genovez de busuioc, fiindcă e foarte, foarte bun, gustos. O să punem și o frunză sau jumătate de frunză în fiecare sticlă. Lăsăm să mai meargă în cloc o 10 minute maxim de la punctul în care am adăugat sarea și frunzele de busuioc și scoatem când încă fierbe în sticle, pentru ca să sterilizăm sticlele. Trebuie ca sosul să fie fierbinte când este adăugat în sticle, ca prin fierbânțala sosului să se sterilizeze și sticla. Cum ziceam, băgăm câte o frunză de busuioc în fiecare sticlă. În astea mai micuțe, fiind și o cantitate mai mică, bag jumătate de frunză de busuioc. Așa am făcut în fiecare an și iese o nebunie de sos, credeți-mă, o nebunie. Puteți să folosiți sosul ăsta la chiftele, puteți să folosiți, noi cel mai des îl folosim la paste. Efectiv, numai fierb niște paste și torn sosul ăsta peste ele și cea mai ușoară și genială mâncare pe care o poți avea în 15 minute. Poți să folosești pe pizza. Noi am făcut pizza de casă și am folosit sosul ăsta. E genial, e absolut genial.
Poți să folosești în supe, în ciorbe, în ce vrei tu. Crede-mă, trebuie să-l încerci, sosul italienesc pe care noi îl facem an de an. Și nu știu ce grea rețetă, ați văzut, că numai trebuie starse roșiile să fie mai multă pulpă. Și după ce le-a stors să fie mai multă pulpă, îi dați un pic clocot și puneți niște busuioc și niște sare. Nu știu ce mare brânză. Deci n-am mai băgat zahăr, fiindcă nu a fost nevoie, dar v-am zis, în alții ne-am băgat, fiindcă am simțit roșiile un pic acide și zahărul e un corector de aciditate. Acum roșiile de anul ăsta nu sunt așa acide, așa că n-am mai băgat zahăr, am rămas la sare și busuioc. Cât este în clocot sosul, trebuie să începem să punem în sticle. Punem așa câte un pic în fiecare sticlă, pentru ca să nu cauzăm un șoc termic și să explodeze cumva sticla, punem tot câte un pic. Da, și acum trebuie să le punem capac. Strângem bine. Cam ăsta ar fi produsul finit. Ne place să punem în sticle așa mici, fiindcă la o tură de paste pentru 3 persoane, cât suntem noi în familie, e perfect. Se consumă cam tot pentru o tură de paste. De-aia ne place să punem în sticle așa mici. Dar vom pune și în sticle mai mari și vom folosi din 2 ture eventual sosul ăsta la paste sau la pizza. Dar e ideal să fie pus în sticle așa mai micuțe. Sticlele le băgăm aici într-o lădiță unde avem niște pături și după ce vom pune toate sticlele, deocamdată atâtea s-au adunat, dar mai este încă jumate de oală cel puțin. După ce vom pune sticlele să fie plină lădița, vom acoperi sticlele pentru ca să se răcească treptat și să nu cumva explodeze din cauza temperaturii ridicate. Ele se vor răci treptat și vor fi stabile pentru a fi depozitate pe raft în cam 2 zile după ce s-au răcit în haine. Bun, dragilor, acesta a fost video de astăzi. Este o rețetă foarte bună, chiar vă încurajez să o încercați. O să aveți niște paste minunate cu acest sos de roșii, o să aveți niște preparate italienești foarte bune, pui cu sos de roșii, chifteluțe cu sos de roșii, pizza, o grămadă de preparate puteți face cu acest sos de roșii. Este incredibil de bun. Dacă ți-a plăcut acest video, dă-i, te rog, un like. Dacă consideri că un prieten al tău are nevoie de această rețetă, distribuie acest video către cine crezi că are nevoie și te rog să te abonezi ca să vezi mai mult conținut de acest gen. Mersi foarte mult, ne vedem data viitoare, te salut, ceau!